I think the summer camp organized by the UiPath Foundation is making a huge difference in the lives of these people, these young kids. It offers them a new perspective to see life from a different lens by interacting with different people, very different from their background and their communities at home. They learn new things every day, like multiple. Each hour they see something new, they learn something new, they interact with someone new, and they learn things from eating healthy, sleeping the required amount per night, drinking water, very basic stuff, but also they learn how AI is making a difference in the world by, for example, generating music with AI, using ChatGPT for generating pictures, and so on. Cum a fost atelierul de competențe digitale din acest an? Ei bine, cu mult entuziasm, curiozitate și foarte multe discuții interesante. Scopul lui este de a ajuta copiii să înțeleagă cum funcționează tehnologia, nu doar să o folosească. Este foarte important ca atunci când folosesc un lucru să știe ce se întâmplă în spatele lui. Atelierul a fost gândit astfel încât să explice inteligența artificială în termeni cât mai simpli și să folosim cât mai multe jocuri și cât mai multe interacțiuni. Tabăra m-a ajutat foarte mult în a învăța ceva nou. Să folosesc ChatGPT, AI-ul. A lot of the time, these children, due to the social conditions they currently inhabit, have a difficult time really enjoying a lot of the funner aspects of life, right? So the camp is, even for a brief moment, an escape from their social conditions, a chance to meet other children, a chance to meet responsible adults, get good role models for them, and a chance to, most of all, have fun. Because that's what being a kid is about, having fun. Talking about fun, essentially, we got a chance to create a short stop-motion video, which means taking a lot of really close pictures. And we were making a smoothie out of bananas, blueberries, yogurt. And the goal of that exercise is to make it as fun as possible for the children to enjoy and be creative and create something that circles around a good habit, essentially eating something that is healthy for them, like a smoothie. And they were really happy to see the fruits and the results of their labor, right? They worked together, they collaborated, they were creative, and at the end they got to see all their work turned into a really cool video. Tabăra asta de vară cred că face o mare diferență în viețile copiilor, având în vedere că ei vin din niște medii mai defavorizate. De multe ori ei sacrifică din autenticitatea lor pentru că nu au diverse lucruri, pe plan emoțional, material, oricare ar fi. În tabără aici ei practic au de toate și le spunem fiți cine vreți să fiți având de toate. Nu trebuie să vă limitați de la nimic. Noi vă oferim totul, având totul, voi cine sunteți. Și asta mi se pare că îi ajută foarte tare pe ei și așa se dezvoltă. Speranța mea pentru ei este să reușească să depășească mediul în care se află. Mediile în care ei se află au destul de neajunsuri, însă sper că ei să poată să le depășească, să fie autentici 100% și să reușească să facă ceea ce ei își doresc, să fie cine își doresc ei pe lumea asta. Asta indiferent de locul în care vin. Pentru că eu îi văd super capabili, îi văd cu inima deschisă, îi văd că își doresc să învețe, își doresc să simtă lumea aia lor. Salut, numele meu este Sorina și bine ați venit la jocul Jenga cu întrebări. Așa. Hai să vedem care este următoarea întrebare. Așa. Povestește-ne despre experiența ta de drumeție. Am avut ghizi profesioniști care au fost cu noi pe tot parcursul drumului, ne-au povestit diverse lucruri despre pădure, de la animalele de acolo, la cum ar trebui să urcăm, cum ar trebui să ne comportăm pe munte. Când ne-am apropiat de culme, a fost la un moment dat un exercițiu propus de ghizi, care ne-a spus să ne așezăm pe iarbă, să facem cu toții liniște și să ascultăm natura. Momentul de liniște pentru mine a însemnat ceva foarte calm, foarte frumos, pentru că puteam să auzim păsările, vântul. După ce ne-am bucurat și de chestia asta, au urmat atelierele care mi s-au părut foarte faine. Li s-a prezentat odată echipamentul de munte, în detaliu, au trebuit să muncesc împreună să ridice un cord și am spus că s-au distrat foarte mult la chestia asta. Și ultima dată ei au trebuit să învețe să se orienteze cu o busolă. I think that the summer camps are those magic moments in the year when the kids get their confidence boost for the entire year. They arrive here a bit shy and a bit preoccupied, but they leave with
that boost of joy that they carry with them for the entire year from that moment on. And I think that we all receive that boost of joy here, regardless if we are kids or we are just adults taking care of their experience. În opinia mea, experiența care descrie cel mai bine această tabără este relaxare și împlinire, deoarece am fost foarte relaxat și m-am simțit în largul meu, și împlinire pentru că am făcut parte la foarte multe ateliere care am învățat chestii noi și m-am simțit foarte împlinit. Am învățat despre sănătatea emoțională, relațională, fizică și mentală. The Healthy Habits Workshop. I think that's an amazing workshop. Children are like sponges. They're very interested and they also pitch in the workshop. They also have some rules and some habits that they already have, and they're super interested in learning more, and you can see the day after that they already started incorporating them. So I believe that's a very crucial workshop. Am învățat cu Luiza cât să nu mâncăm și cât să mâncăm, cum să dormim noaptea, regulile somnului, regula 3-2-1, foarte importantă, cât să stăm la ecrane, cât să ne hidratăm. Am jucat foarte multe jocuri, am fost în echipe și ne-am distrat. De exemplu, am avut atelierul de educație civică și a trebuit să negociem cu celelalte echipe și a fost foarte interesant, chiar dacă a fost mai greu să negociem. Activitatea mea preferată a fost cea cu negociatul. Ne-a pus să facem fiecare câte o regulă și să ne ducem la celelalte mese și să negociem cu ceilalți copii de acolo, să vedem dacă ei vor și dacă nu vor, să mai schimbăm un pic regula ca să fie toți de acord. I would say that volunteering for the summer camps is an intense experience, but in the same time it's a very humbling one. I think that when we get here, we all connect with our sense of play. We get in the mood of the summer camp. There's a lot of joy around, but in the same time we get a very much needed reality check, and we get connected with the problems in our society. And I think that in itself, it's a very interesting combination, and I would recommend everyone to join us. Every year I was seeing how refreshed and happy all of my colleagues who volunteered were coming back to work, and I wanted that energy in my life. I always enjoy working with the foundation and with the kids, and this was just an experience that I had to have. For someone who is considering volunteering at the summer camp organized by the UiPath Foundation, I would totally recommend it, because trust me when I say, and it's not a big word, but it's a life-changing experience. What I would dare say the most amazing and enriching experiences you'll have. And after your first camp, you'll definitely be counting the days until your next. It offers them new perspectives, and seeing that you can support them with some little advice, and just being there for them means the world for these kids. So I would totally recommend it, not once, but maybe multiple times. I hope that all of our activities, be it the summer camps or our digital skills activities or our tutoring classes, are pieces in a bigger puzzle where we try to build for all our kids a better and brighter future. And I think they get wider opportunities during the time they are here with us.